Salve a tutti, la salve, suntem cu Eva. Sunt Eva, am venit la preocupare să începem și cu ea lecția, cu clasa 0. Ai încurcat, ea e Miruna. Ea e Miruna, dar tu azi de răbdare, Eva, nu? Tu azi de răbdare să ajungi, mai ales că și m-a ascultat pe tine acum, sper foarte tare să te ajute, nu așa? Bun. Hai să începem așa. Uite, cifrele pe care le o să le primești, nu știu dacă le-ai făcut pe toate, sau nu le-a făcut, nu le-a făcut, adică cifrele sunt așa. 0. Deci cifre. Cifre. 0. 1. Știi că asta e 1? Da? Foarte bine. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Deci, dacă o să te uiți la profonul aia și mami o să-ți arate și tate, o să vezi acolo că am început o serie de filme pentru clasa 0 care povestesc despre cifre. Povestea cifrelor se intitulează. Atunci o să vezi acolo cum s-au inventat cifrele. Cine? Cum mi-a trecut prin minte să gândească la 0 multă? De ce l-a desenat? Ce vrea să spun asta? Iată să vezi ce se întâmplă. Eu am să iau o dreaptă. Tu știi cât e lungă dreapta? O trece, când zic o dreaptă, trece pe perete și se tot duce prin centru, se duce și în partea asta trece pe partea asta. Bine, nu se oprește niciodată. Când zici să dă o dreaptă, ea e neterminată. E fără capete. Fără capete. Deci se tot duce cât cuprinde. Da? Ei bine, ajunge pe la bunicul, pe acolo, pe la țară, se tot duce dreapta, așa e rugă. Mult, mult, mult. Și undeva pune pe 0. 0 am pus undeva pe dreapta. Și iau un segment micuț, atât de mare. Și ca să-l pun pe 1, vin cu el și măsor. Și l-am pus pe 1. Aici este 1. Ca să-l pun pe 2, mai vin încă o dată cu el. Și atât pun pe 2. Apoi pun încă o dată și câte segmente am pus până acum. Ia te rog să vezi numele, te rog. Câte sunt până acum, următorul care îl pun? 4. Ia să vedem. 1, 2, 3. E al treilea. Deci asta este al treilea. Tu te-ai gândit la desene, la simbol. Dar segmente câte am pus? 1, 2, 3. Și acum pe care îl pun pe următorul, câte o să fie? Al câtelea este acesta? Al patrulea. Al patrulea, foarte bine. Apoi, următorul? Al cincelea. Al cincelea, sigur că da. Următorul? Al șaselea. Șase. Următorul? Șapte. Șapte, perfect. Următorul? Opt. Și următorul? Nouă. Și iată, așa le-am înșirat pe toate. 0, 1, 2, 3, 4, folosind segmentul acesta, am numărat. Vreau să ne oprim la 2. Să ne oprim la cifra 2. 2. Se compune din cine? Cine și cu cine să ajung la 2? Cât? Un 1 plus un 1. Da? 2. Da? Deci 2 este egal cu un 1 plus încă 1. La 1, la un segment, am mai pus 1, da? Deci, 2 egal 1 plus 1. Dar dacă din 2 scad pe 1, din 2 scade pe 1. Egal 1. Egal 1, sigur că da. Deci ne-am dus înapoi cu 1 și egal cu 1. 2 scăzut 1, egal cu 1. Este important, dragilor, să încercăm concluziile să invităm și spre partea asta vizuală. Deci el trebuie să bat și pentru unul abstract. Doi scăzut, unul fac unul. Învață ca pe poezia asta. Dar trebuie să înțeleagă că doi se referă la doi cățeluși, două mângeluși, doi pisici și
două pisici. Și atunci e scade una din ele, nu mai este una. Două e mușina. E bine, hai să ne ocupăm de trei. Trei, să-l încadrăm. Dăm tu exemplu de două numere care adunate, să facă trei. Ia uite aici. 2 și 1. Ia uite, uite, fete, 2 și 1. Extraordinar! Deci, 3 înseamnă 2 plus 1, da? Hai să zic din asta. 3 e dat cu 2 plus 1. E foarte bine. Mai am o variantă? Nu mai avem. La 3. 0 și 3. 0 și 3 este bine, da. 3 e dat cu 0 plus 3. Foarte bine. Deci, ca să ajungă la 3, pe 0 a pus 3 segmente. 0 plus 3. E foarte, foarte, foarte. La... Hai la 4 să discutăm despre 4. Ah, hai să gândim aici. Dacă din 3 scădem pe 1, ce se plăcea? 2. 2. Uite, din 3, dacă l-am scădut pe 1, am dat peste 2. 3 scădut 1, e ca un 2. Dar din 3, dacă scădem pe 2? Uite, ce frumos! Din 3 am scăzut 2 și am dat peste 1. Deci 3 scăzut 2 și am avut 1. Deci dacă 3 înseamnă 2 și 1, când am scăzut din 3 pe 1 din ele, mi-a dat pe celălalt. Hai să vorbim de 4. Iar la 4, dăm tu toate exemplele, cine și cu cine fac 4? Toate... 2 și 2. Corect. 2 plus 2 egal cu 4. Apoi. 3 plus 1. 3 plus 1 egal tot cu 4. Da? 3 plus 1 fac 4. Sau 2 plus 2 fac 4. 0 și 4. 0 și 4. 0 plus 4 egal cu 4. Foarte, foarte bine. Acum, de 4, când a crescat pe 2, cine rămâne? 2. 2. Celălalt, prietenul lui. Deci, din 4 scădem pe 2, egal cu 2. Din 4, dacă scădem pe 1, egal 3. Rămâne prietenul, da? Vezi? Că 3 și 1 făcea 4. 4 scădut 1 egal cu 1. Uite, și nu uite și pe figura noastră. Din 4, că dacă scădem pe 1, face, obține 3, da? Dar din 4 dacă scădem pe 3? Din 4? 1, sigur că da. Din 4, dacă am dat 3 înapoi, rămas 1, am dat peste 1. Da? 1. 4 scădem 0, face tot 4, da? Hai să vorbim de 5. Te rog pentru 5 să-mi dai cu toate exemplele de numele adunate, prietene, care se facă pe 5. 4 și 1. Perfect, ai spus. 4 plus 1 se dă cu 5. Altă pereche. Uite de aici, uite ce frumos. 4 plus 1, ai zis. Acum tu lucrezi cu degețele foarte bine. 2 plus 3. 2 plus 3, sigur că da. Hai să le spunem prietenilor noștri cum ai făcut tu. Știi că la mânuță ai 5 degețele totdeauna, da? 2 și ai mai pus 3, da? 2 și cu 3 și am făcut 5. Lucrezi foarte bine așa, cu mânuțele acolo și știi tu, bine îți faci. Ia să gândești pe figură. 2 și am mai pus încă 3. 1, 2, 3 și am făcut în total 5. Deci 2 și cu 3 fac 5. Perfect. 2 plus 3. Alte 5. Mai ai o variantă pentru 5? 0 și 5. 0 și 5, sigur că da. 0 plus 5. E la tot cu 5. Deci asta 0 să nu influențează deloc la adunare. 0 la adunare cu oricine o lasă neschimbat, vezi? Foarte tare. De 0, adică nimic, adunat cu oricine rămâne acel număr. Nu? Asta e sigur. Ia să vedem. Din 5, dacă scădem pe 1, ce face? Din 5, dacă l-a scăzut pe 1, prietenul face, da? 4. Dar din 5, dacă scade pe 4? 1. 1.
Deci cei doi prieteni, dacă dispare unul, rămâne celălalt. Da? Unul ai spus. Dar din cinci, dacă își capte trei. Uite de aici. Doi. Doi, sigur că dacă doi și cu trei făceam cinciu, l-am scăzut pe trei, a rămas prietenul său, doi. Dar din cinci, dacă scădem pe doi. Rămâne prieten, dacă din cinci am scăzut pe doi. Trei. Trei prietenul. Da? Ei doi împreună făceau cinci. Dar face, cum ai zis tu, trei, da? Perfect. Perfect. Asta vedeți pe figură. Din cinci, dacă dăm pe doi deoparte, două astea, am ajuns la trei. Iar dacă din cinci scădeam trei segmente, am ajuns la doi. Deci este foarte clar și așa de văzut. Bun. Hai să zicem un punct de șase. De șase, să spui tu, să spui pentru șase, care sunt toate perechile? 1 și 5. Sigur că da. Deci 1 plus 5 egal cu 6. 4 plus 2. 4 plus 2. Sau 2 plus 4. Că se ia și ia cu lucru. Așa tot 6. Apoi. 5, 4, 3. Adică crește unul, scade cealaltă. Crește unul, scade cealaltă. E ca la deci cu 6. De acord? Și acum, dacă din 6 scădem pe 1, ce facem? 5. 5. Dar dacă scădem din 6 pe 5, prietenul său, ce facem? 1. 1, sigur că da. Dar dacă din 6, uite-te, îl scădea pe 4. E 6 pe 4. 2. Uite-te că aici e șmecheria. Dacă din 6 scădem pe 4, pe 2. Din 6 scădem pe 2. 4. Deci, dacă cei doi prieteni au fost 6, când îl scădem pe rând pe unul din ei, dă celălalt. 6 pe 2, egal cu 4. Și din 6, dacă scădem pe 3, din 6, dacă scădem pe 3, deci, fiindcă 3 plus 3 făcea 6, din 6, dacă se fiu ăsta, fiu cu celălalt, face tot 3. Bun. Hai să vorbim acum de 7. Așa te vreau, iar toate variantele care se facă 7. 2 plus 5. 2 plus 5. Dar pe prima, dar primul să-l zicem așa, la 7, unde de aici. 6 plus 1. La 6, dacă mai plus 1, fac 7, da? Deci primul să-l scriem așa. 1 plus 6 egal cu 7. Apoi zici tu? 5 și 2. 2 plus 5. Vezi ce face? Ăsta crește. Uite-te aici. Uite-te cu atenție. Ăsta crește de 1, 2 și 6 a scăzut. Deci crește ăsta, scade ăla. Pe total fac tot 7. Altă pereche. 2 vine cine? 3 plus 4? Sigur că da! Sigur că da! 3 plus 4 egal cu 7. Tu ai văzut șmecheria? 6, 5, 4 și 1, 2, 3, da? Tot timpul fac 7. Acum, dacă mai crești pe ăsta, faci 4 și ăsta îți faci 3. Dar e ca și 3 plus 4, ori 4 plus 3, aceeași lucru, da? Bun. Acum, am să spun așa. Din 7, dacă îl scad pe 1, cât rămâne? 5. Din 7 pe 1, nu? 6. 6, dar prieteni, și cei doi prieteni. Pe 1 l-am dat, rămâne celălalt, da? Din 7 plus 1, egal cu 6. Dar din 7, dacă scap pe 6? Din 7 pe 6? 1. 1. Prietenul său. 1. Dar din 7, dacă scap pe 5? Din 7.
7 l-a scăzut pe 5. 2. 2. 2, da? 2. Dar din 7, dacă scădem pe 2. Din 7, dacă scădem pe 2. 5. 5. Corect. Că ei împreună pe șef, l-ai dat pe unul deoparte, rămân cealaltă, da? 7 face 5. Dar din 7, dacă scădem pe 3. Din 7 scădem pe 3. Din 7 pe 3. Rămâne? 4. 4. Sigur că da. Tu ai corespondentul tău pe degețele și de aceea faci foarte repede. 7 scăzut 3 egal cu 4. Iar 7 scăzut 4. Cât face 7 scăzut 4? 2. Nu? Atenție! Dacă 3 și 4 face 7, 7 scăzut 4. Rămâne 3. Da? Deci tu ai făcut 7. Uite așa, 7. Iar arăta bine. Dar inițial ai zis una 6. Deci 7 înseamnă 5, asta, și 2. Și când ai scăzut 4, ai închis 4 aici, rămas câte? 3. Vezi? Asta este. Deci 7 minus 4 egal cu 3. Observăm că am spus totul despre 7. Hai să vorbim acum despre 8. Vreau toate variantele la 8. 4 plus 4. Așa este. Sigur că da. Deci pentru 8. Pentru 8. Avem variante. Hai să ne uităm unii 8. Poți să arăți cifra 8? Uite, dar eu așa. Și asta. Arată, dacă pui mânuța, este 8. Ăla e 8. Perfect. El se compune din cine? Cine e în fața lui 8? Cine mai bine? 9 și 7. 9 este după. Dar în față? 7. 7 plus 1. La 7 mai plus 1, nu? Deci 7 plus 1, hai să zicem mai bine. Sau 1 plus 7 este dat cu 8. Mai întâi e altă variantă? Uite. 7 plus 1. La 7. 8. Am făcut 8. Dar 6 plus 2, uite-te. 6 plus 2, tot 8. Deci asta ar fi altă variantă. 2 plus 6 egal cu 8. Să lăsăm alături de acum te atrage atenția și nu mai poți spune aici. Bine, îmi face. Deci, 1 și cu 7 e la 1 și cu 7 egal cu 8. 2 și cu 6 au făcut tot 8. Și acum cât se pune acum? Crește așa. 3. 3 plus cât? 3 plus 5. Plus 5, uite, 7, 6, 5, perfect. Face tot tot. Acum cât se pune cine? Pe ce? Crește, 1, 2, 3. 4. Plus? 4. 4. Egal cu 8. Și acum, uite, 8 scăzut 1, ce face? 8 scăzut 1, dă-i din 7. Sigur, dacă nu avem prieteni, nu am luat ce am 7. Din 8 scădem pe 7? 1. 1. Fiindcă cei doi prieteni au luat 8, l-am scăzut pe 1, vorbea ceva. Din 8 scădem pe 2? 8 scăzut 2. 8 scăzut 2. Uite cât de ușor este. Șase. Corect. Dar uite și aici în activitate. Fiindcă 2 și cu 6 fac 8. Din nou, dacă l-am scăzut pe 2, rămâne prietenul. Că vine aici, ca să vezi, vine foarte ușor. Nu te mai gândești cu degețele.
Merge ușor aici. 2 și cu 6 fac 8. 8 scăzut 2 egal cu 6. Dar 8 scăzut 6. 2, prietenul, sigur că da. Dar 8 scăzut 5. 8 scăzut 5. Uite, dai pe 5 și a rămas prietenul. 3. Dar din 8 scăzut pe 3. Din 8, dacă scap pe 3. Rămâne prietenul care? 5. 5, sigur că da. Rămas 5, corect. Și din 8 scăzut 4? 4. 4, sigur că da. Spică 4 și cu 4 fac 8, din 8 scăzut pe 4, unul din ei, de celălalt. Iată că am vorbit foarte atent și despre 8, cu toate lucrurile despre 8. Și acum să vorbim de 9 și până deși îți facem probleme. Da? 9. Ia să zic, 9. Să începem cu prietenii care dau 9. Cine și cu cine fac 9? Mai întâi ne uităm pe 9 care este aici. Ăsta din spate, 8 și 1. 8 și 1. 8 și 1. Sau 1 plus 8. Deci 1 plus 8 egal cu 9. Apoi. Crește pe ăsta. 5 plus 4. De acord, dar să creștem ușor, ca să nu pierdem frumul. Pe 1 îl facem 2 plus, în loc de 8, cât punem asta? Scade asta, 1. Că l-am crescut pe ăsta, 1. 7. Deci 2 plus 7 e ca plus 9. Acum pe 5 să punem. Ajută-mă tu ca să meargă, ești tu bine. Uite, 1, 2, plus 3. Mergem înapoi. 8, 7. 6. 6, da. Egal cu 9. Acum ce se pune? 2. Nu. Crește. 4. 4 plus. 5 egal cu 9. Da? Și acum zicem, 9 scăzut pe 1, dacă scade pe 1, cât e rămâne? Din 9 scăde pe 1, rămâne prietenul său? 8. Dar din 9 dacă scade pe 8? 1. Dar din 9 dacă scade pe 2? Din 9 pe 2? 7. 7, prietenul. Dar din 9 dacă scade pe 7? Din 9 scade pe 7. 2. 2 prieteni sunt. Ne uităm la cei 2 prieteni. Unul pleacă, altul rămâne ceva. Dar din 9 dacă scade pe 3. Din 9 scade pe 3. Din 9 scade pe 3. L-am pus mâna pe 3. Cine a rămas prietenul său? 6. Da? 6. Dar din 9 dacă scădem pe 6? Din 9 scădem pe 6. Punem degetul pe 6. Rămâne prietenul? 3. Că asta e important. Cei 2 prieteni au fost, da? Unul a dispărut, a rămas celălalt. Dar din 9 dacă scădem pe 4? Din 9 scădem pe 4. Cât rămâne? Din 9 să punem mâna pe 4. 5. Iar din 9 dacă scădem pe 5, dacă scădem pe 5, rămâne prietenul? 4. Minus 5, egal cu 4. Dar iată că am vorbit de toate cifrele și am făcut toate posibilitățile, două numere care adunate să fac asta și până am făcut și scăderea. Sigur, tu acasă o să faci așa, de 5 ori. Deci de 5 ori pe căiețelul, facem catenă, așa ceva, luăm pe 2. De fapt, vedea filmulețul.
că punem filmețe pe internet și cum vei vedea tu că ai lucrat aici, împreună cu mine, așa se face de 5 ore acasă. Dar nu numai cu toți prietenii noștri. Deci toți cei care ne-au vedea filmulețul, să fac asta ca exercițiu de 5 ore. Pentru că cu ocazia asta, mergem și cu adunarea și cu scăderea. Și adunarea și scăderea. La început ea își materializează cu degețelele și este lucru foarte important ca să vadă corespondentul, dar pe urmă lucrarea repetată devine, se stabilizează foarte bine și mai ales lucreze, și le spunem tuturor prietenilor, cu rigla. Cu rigla asta, că zice 9 scăzut 1, din 9 dăm una deoparte și el am dat peste 8. Dacă din 9 scădem pe 2, dăm peste 7. Dacă 9 scădem pe 3, am ajuns la 6. Se vadă, deci să fie chestia, un corespondent vizual să participe. Pentru că din tot ce am făcut până acum, tot ce face, să spunem, școala, doar solicită pe partea asta, mai ales pe partea, să spunem, mecanică, să se instaleze lucrurile. Dar venim și cu filmul, cu partea vizuală, ca să găsim corespondent și să poată să aibă ea șansa să înțeleagă bine lucrurile acestea. Nu mecanic facem. Și acum, la bunicul, în cotet, sunt 9 găini. Ok. Vine vulpea. Puș. Ați mai spus povestea asta. Da, sigur că da. Și mănâncă 2 din ele. Șase? Gândim. Sunt 9, că e dușit, că uităm la 9. Și mănâncă 2. 2. Deci două de aceste spații. Câte a rămas? 7. Uite, am avut și noi aici. 9 scăzut 2, egal cu 7. Deci, vulpele au mâncat pe cele 2, adică cele 2 și cu 7 îi făceau 9 și au rămas doar 2. Dar dacă vulpea mânca 6 din 9, vulperea, ca din 9 pe 6 din ele. 2 găini au rămas. 2 găini au rămas. Cum ai gândit? Ia să vedem. Am calculat. E calculat, adică din 9, ai dat înapoi cât ai dat? 6, nu? Uite, hai să vedem aici din 9, dă 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și am ajuns la cine? La 3. Fiindcă 3 și cu 6 fac 9. Deci calculul tău a fost un pic greșit, nu? Din cauza că e grezbie. Deci a rămas cu cine? 6 și cu cine fac 9? 6 și cu 3 fac 9. Și dacă l-am mâncat pe 6, a rămas prietenul 3. Da? Deci a rămas doar cu 3 găinușe. Dacă mânca 7, rămâneau 2. Da. Ai obosit un pic și trebuie să faci un pic de pauză. Să-i mulțumim prietenilor noștri și acum o să o fi și el. O să ștergem și tabla, sigur că da.